Bună ziua! Bine ați venit la Lotus Spa București! Suntem foarte încântați să vă primim astăzi aici, la noi. Sunt de câteva minute și trebuie să recunosc că deja sunt mult mai relaxată. Poate îi devină locul ăsta superb, poate îi devină ceaiul. Într-adevăr, este un ceai de iasomie cu ghimbir și cu lămâie, care are un efect și revigorant și relaxant în același timp. Ați venit la locul potrivit. Într-adevăr, noi abordăm holistic în spa-ul nostru starea de bine. Oferim atât bucurie cât și relaxare, dar încercăm să oferim și vindecare prin toate terapiile pe care le avem în meniul nostru, plecând de la partea de masaje și terapii corporale, terapii asiatice pe care de asemenea le practicăm, cum ar fi Yume-Iho și terapia Thai, cât și prin partea de terapii alternative, cristaloterapie, Reiki, consultații de nutriție și sistem hormonal. V-am propune o terapie Thai care are o durată de 90 de minute și constă în mai multe manevre de presopunctură, de elongații și de stretching. M-ați convins. Gata. Vreau răsfăț, vreau masaj. Cu mare drag. O să vă prezint terapeuta noastră, Sari. I'm Sari and I will be your Thai massage therapist. Hello. Hello. So, are you ready? Yeah, I'm ready. Tell me what I have to do. You just laying down with face down. Okay. Oh. And you relax. Yeah. Okay. So I will do some stretching that will be good for your mobility. Breathe in and out. Tell me if it's the point for you. It's good? It's good. Okay. This benefit is for your lumbar and hips. Relax. Breathe in and out. Tell me your maximum point. Is it okay? Yeah. And out. Okay, good. And out. Now. Sunt Ilinca Obădescu, să aveți un weekend frumos alături de cei dragi.